eu sunt Nicu și astăzi facem seria noastră de Clash Royale, iubița voastră serie. Deci băgăm în clanul euro, dar să-ți lăsați în comentarii cum se bagă în clanul de prieteni. Am văzut acolo, hai să jucăm Clash Royale Arena 2, jucăm Arena. Verifică la mine. Haideți să strângem la toate astea. 5 like. Așa. 5 like. Că voi ați dorit foarte, foarte, foarte Clash Royale. De-abia am instalat, cum v-am spus, să fac seria de asta, de 14. Mai lăsați în comentarii seria de PS15, de PS14, am încercat de cum am să plec de acum? Uite, nu înțeleg. Kings. Dote Kings. Oricum nu mi-a durat ăia, dar sunt sigur la 100% la mine sigur la asta. Haideți să jucăm aici cu Gent. Asta nu se mișcă cu minionii. După lasă-mi așa. Da, ia foarte mult de minte să dăm turn. Și ia la cam. Ia foarte sigur. Sigur. Foarte sigur. Mai am un rămas. Băgăm pe asta aici. Asta aici. Și ca și la tureta. Turnu. Da, și am câștigat cu niciun turn luat. M-am spus, cred că nu pot să intru acum în clan. Să deschidem chest-ul, nu mai stăm și deschidem. Lasă-te și mie măcar. Ce să fac? Ce? Ia, ce fac? N-am 50. Betal. Să facem levelul puțin mai măricel. După aia începem. Hai să facem. Fac un efect! Cadel! Așa. Haideți să dăm aici. Ca și luat turnul, ca și luat turnul. L-am luat turnul. Dar asta cum dă cu atâtea? Hai că e iliată. What the fuck? Hai, turnul. Unde te duci? Bă, prost mai ești. Uite, am dat acolo. Hai, stai că trebuie să fac ceva, stai. Stai că nu era lui mare. E ca și morzea. Vezi, nu? Haideți să dăm cu acest aici. Dai! Oricum iau turnul acum. Sunt 100 la mine. Să dăm aici
să nu atingă tura, fuck! Nu ne atingă. Yes! Aha, nu atingă. Yes! Hai să încercăm să nu ne atingă tura. Adică turul nu ne atingă. De ce? Uite acum nu ne atingă tura. Ok. Zice 9 8 7 4 3 2. De ce n-am luat turul? Yes! Fără să-mi atingă tura. Am făcut. Yes! Hai să nu mai stăm la discuții și să luăm asta. Nu mai stăm la discuții. Yes! Ha! Yes! Dar ce avem noi, și nu are ea. Pac. Așa cum e bun. Gătii. Dar e bun damage. Adică să vede. 500 de troni am mult. I-am luat deja turnul. Am luat turnul. Și pe ăsta mare îl iau, cred. Na, nu-l iau. Nice. E niciodată nu iau turnul ăsta. Apăsă să dăm contur și cap, cred că iau turnul. Hai. Hai, fuck. Du-te. De ce te duci acolo? Eu vreau cu turnul ăla mare, nu. Ăla mare. Ăla de col, ăla mare. Asta. Nu pe la mic, nu. Nu pe la mic. Până aici și acasă. Se duc încolo. La turnul ăla mare. Așa, mă. Bun, măcar tu te duci. Cât de bun. Și... Fac, hai să-i dăm ultima oară. Și s-a dus. Nu cred, mai are puțin. Îl iau. Și cred că trecem la arena, nu? Așa mai stă pe discuții și să o să îndepăm și acum. Dăm 50. Level 2. Dăm 5, adică. Dăm 50. Asta are de bio level 2. Ce crește, nu? Viață și putere. Și 20. Mai avem încă 2 meciuri de câștigat. Haideți să începem. Arena. Du-te și până la
turnă, nu turnă. Da. Bravo, bun. Să vedem ce face asta cu level 2. Ia, am gândit. Dă-i! Bă! Nu, ce nu știu ce bă, care e? Ura, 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 ura. Duceți-vă, copiii mei! Duceți-vă, copiii mei! Avea de drumul la copii! Du-te! Du-te! Nu acolo! Acolo, nu aici acasă. Acum partea aia. Și acum să facem. Nu ăla de... Hei, bine ăla, că dă-i ăsta. Dă-i ăla. Ăla mare. Hai, facă ceva mai bine. L-am pus vreau. Hai să punem numele. Lui V-U-T-N-C-O și adică spunem unde ăsta și lui V-O G-E-I-M-I-N-U vlog V-L-O-G nu Garli Vetenco. Ok, nu avem și cum să facem. Să vedem ce necesită. Așa. Și cam atât a fost cu episodul de azi. Să nu uitați să lăsați un like, să susțineți seria asta, să vedem dacă mai facem videoclipuri cu Clash Royale. O să mă bag și într-un clan. O să văd eu în ce clan vreau să mă bag și cam atât a fost cu episodul de azi. Să nu uitați să susțineți și noi ne vedem data viitoare.